să deschidem Cuvântul lui Dumnezeu în Epistola lui Pavel către Romani, în capitolul 8. Să citim, începând cu versetul 12. Epistola lui Pavel către Romani, capitolul 8, începând de la versetul 12. Așadar, fraților, noi nu mai datorăm nimic firii pământești ca să trăim după îndemnurile ei. Dacă trăiți după îndemnurile ei, veți muri. Dar dacă prin Duhul faceți să moară faptele trupului, veți trăi. Căci toți cei ce sunt călăuziți de Duhul lui Dumnezeu sunt fii ai lui Dumnezeu. Și voi n-ați primit un duc de robie ca să mai aveți frică, ci ați primit un duc de înfiere care ne face să strigăm Ava, adică Tată. Însuși Duhul adeverește împreună cu Duhul nostru că suntem copii ai lui Dumnezeu. Și dacă suntem copii, suntem și moștenitori, moștenitori ai lui Dumnezeu și împreună moștenitori cu Hristos, dacă suferim cu adevărat împreună cu El, ca să fim și proslăviți împreună cu El. Eu socotesc că suferințele din vremea de acum nu sunt vrednice să fie puse alături cu slava viitoare, care are să fie descoperită față de noi. De asemenea, și firea așteaptă cu o dorință înfocată descoperirea fiilor lui Dumnezeu, căci firea a fost supusă deșertăciunii, nu de voie, ci din pricina celui ce a supus-o, cu nădejdea însă că și ea va fi izbăvită din robia stricăciunii, ca să aibă parte de slobozenia slavei copiilor lui Dumnezeu. Dar știm că, până în ziua de azi, toată firea suspină și suferă durerile nașterii. Și nu numai ea, dar și noi care avem cele din tâi roade ale Duhului, suspinăm în noi și așteptăm înfierea, adică răscumpărarea trupului nostru, căci în nădejdea aceasta am fost mântuiți. Dar o nădejde care se vede nu mai este nădejde, pentru că ce se vede se mai poate nădăjdui, pe când, dacă nădăjduim ce nu vedem, așteptăm cu răbdare. Și tot astfel, și Duhul ne ajută în slăbiciunea noastră, căci nu știm cum trebuie să ne rugăm. Dar însuși Duhul mijlocește pentru noi cu suspine negrăite și cel ce cercetează inimile știe care este năzuința Duhului. Pentru că El mijlocește pentru sfinți după voia lui Dumnezeu. Până aici. Este Apostolul Pavel cel care vorbește despre starea pe care o au cei credincioși. Au fost ridicați din păcat pentru că și-au cerut iertare pentru păcatele lor și și-au pus încrederea în Domnul Iisus. Au crezut că jertfa Lui este suficientă să acopere și să ierte păcatele lor. Și-au pus nădejdea în El și au fost iertați de păcate. Au crezut în El și au primit împreună cu Domnul Iisus titlul acesta de copil al lui Dumnezeu. Și Apostolul spune despre faptul că am primit Duhul lui Dumnezeu care este în noi și care ne ajută să îi spunem lui Dumnezeu Tată. Dumnezeu Cel care a creat toate lucrurile este Tatăl celor care au făcut legământ cu El prin sângele Domnului Iisus. Și apoi continuă Apostolul și spune în versetul 18, verset asupra căruia vreau să medităm puțin. Eu socotesc că suferințele din vremea de acum nu sunt vrednice să fie puse alături cu slava viitoare care are să fie descoperită față de noi. Am fost primiți, am primit un titlu, avem făgăduințele lui Dumnezeu și mergem către țara aceea de glorie. Dar Dumnezeu nu a promis prin Domnul Iisus că mergem către gloria Lui fără să plătim niciun preț, cu mâinile în buzunare, fluierând, fără nicio grijă, fără ca nimeni vreodată să ne deranjeze în vreun fel. Domnul Iisus a avertizat pe cei care urmau să creadă în El prin ceea ce spune despre faptul că există un preț, un preț de suferință pentru cei care aleg să-L urmeze pe Domnul Iisus. Și cel care scrie aici, Apostolul Pavel, spune, socotesc, fac socoteala. Pe de o parte sunt suferințele pe care trebuie să le purtăm aici jos și pe de cealaltă parte
este slava aceea pe care Dumnezeu o pregătește pentru cei care sunt copiii Lui. Și face socoteala apostolul și spune, nu sunt vrednice să fie puse suferințele de aici, alături de slava viitoare. Primim mai mult decât merităm. Face socoteala apostolul și el nu vorbește ca unul care scrie dintr-o bibliotecă, de la un birou, fără nicio grijă, despre calea aceasta îngustă pe care trebuie să o urmeze. Apostolul Pavel este unul care a gustat și a cunoscut ce înseamnă să suferi pentru numele Domnului Isus. Atunci când îl întâlnește pe Domnul Isus pe calea aceea către Damasc, Domnul Isus îi se arată și atunci când merge în Damasc, Domnul îi vorbește lui Anania, un credincios, și îi spune să meargă să vorbească cu Saul, cu Pavel de mai târziu. Și atunci când îl înștiințează pe Anania, pe credinciosul acesta, Domnul îi spune să despre Pavel, du-te, căci el este un vas pe care l-am ales ca să ducă numele meu înaintea neamurilor, înaintea împăraților și înaintea fiilor lui Israel. Și voi arăta tot ce trebuie să supere pentru numele meu. Domnul l-a înștiințat pe Pavel, mergi pe drumul acesta, dar va fi un drum pe care vei avea parte și de suferințe. Și apoi este apostolul Pavel cel care le scrie celor din biserica din Corint și le amintește în a doua sa epistolă către Corinteni, în capitolul 11, la versetul 20, începând cu versetul 23, despre drumul pe care a avut, pe care el l-a avut de străbătut. Drumul acesta îngust, calea aceea, pe urmele pașilor Domnului Iisus. În osteneri și mai mult. În temnițe și mai mult. În lovituri fără număr. De multe ori în primejdii de moarte. De 5 ori am căpătat de la iudei 40 de lovituri fără una. De 3 ori am fost bătut cu nuiele. Odată am fost împroșcat cu pietre. De 3 ori s-a sfârmat corabia cu mine. O noapte și o zi am fost în adâncul mării. Deseori am fost în călătorii, în primejdii pe râuri, în primejdii din partea tâlharilor, în primejdii din partea celor din neamul meu, în primejdii din partea păgânilor, în primejdii din cetăți, în primejdii din pustiu, în primejdii pe mare, în primejdii dintre frații mincinoși, în osteneli și necazuri, în privegherea adesea, în foame și în sete, în posturi adesea, în frig și lipsă de îmbrăcăminte. Și pe lângă lucrurile de afară, în fiecare zi, mă apasă grija pentru toate bisericile. Cine este slab și să nu fiu și eu slab? Cine cade în păcat și eu să nu ard? Apostolul Pavel este unul care a cunoscut ce înseamnă suferința pentru numele Domnului Iisus. Și el scrie despre faptul acesta, socoteala aceasta, suferințele din vremea de acum nu sunt vrednice să fie puse alături de slava viitoare. Domnul Iisus, încă din predica de pe munte, la începutul lucrării Lui, în Evanghelia după Matei, avertizează despre drumul acesta pe care urmau să meargă cei care doreau să-L urmeze. Și în Evanghelia după Matei, în capitolul 7, la versetul 13, acolo pe munte, Domnul Iisus le spune celor care îl ascultau, intrați pe poarta cea strâmtă, căci largă este poarta, lată este calea care duce la pierzare și mulți sunt cei ce intră pe ea, dar strâmtă este poarta, îngustă este calea care duce la viață și puțini sunt cei ce o află. Așa frumos vorbește Domnul Iisus în predica aceea de pe munte, că atunci când coboară de pe munte, în capitolul 8, se apropie de el un cărturar și în versetul 19 îi spune Domnul Iisus, Învățătorule, vreau să te urmez oriunde vei merge. Și Domnul Iisus i-a răspuns, vulpile au vizuini și păsările cerului au cuiburi, dar Fiul omului n-are și unde și-o odihni capul. Domnul Iisus n-a ascuns despre faptul că e un drum de suferință, drumul acesta care duce la slavă. Trecea pe la cruce, trece prin suferință, prin batjocură, prin cuvinte grele pe care oamenii le aruncă, dar drumul duce tot la slavă. Și cei care doresc să-L urmeze pe Domnul Iisus trebuie să fie gata să plătească prețul acesta.
Domnul Iisus le spune iarăși tuturor celor care l-ascultau în Evanghelia după Luca, în capitolul 9, începând cu versetul 23. Domnul Iisus spune, apoi a zis tuturor, nu doar ucenicilor, nu doar unora dintre cei care îl urmau, ci tuturor celor care veneau după el. Dacă voiește cineva să vină după mine, să se lepede de sine, să-și ia crucea în fiecare zi și să mă urmeze, fiindcă oricine va voi să-și scape viața, o va pierde, dar oricine își va pierde viața pentru mine, o va mântui. Oricine va dori să-și scape viața, oricine va dori să aibă o viață liniștită și fără griji, oricine nu va fi gata să plătească prețul acesta, își va pierde viața. E o viață pierdută, o viață trăită fără Domnul Iisus, fără scopul acesta de a fi după voia Lui și de a trăi pentru slava Lui în lumea aceasta. E o viață pierdută, o viață care poate să fie încărcată cu diplome, cu bani, cu orice altceva, dar e o viață pierdută în lumina veșniciei. Și poate mai mult decât oricând sunt valabile cuvintele acestea ale Domnului Iisus. De a urma pe El în lumea aceasta. Trăim într-o generație care face mereu socoteala, nu cum făcea Apostolul Pavel, ci socoteala lumii de astăzi este ce am de câștigat. Dacă fac doi pași în direcția aceasta, ce câștigam? Ce am eu de câștigat? Și repede, nu peste 10 ani sau peste 20, vreau să câștig astăzi. Așa gândește lumea aceasta. Dar Apostolul Pavel spune, socoteala trebuie făcută altfel. Suferințele, pe de-o parte, nu pot fi puse alături de slava pe care a pregătit-o Dumnezeu pentru cei care sunt ai Lui. Și apoi, în Evanghelia după Ioan, dacă vreți să deschidem în capitolul 15, tot Domnul Iisus le spune ucenicilor. Evanghelia după Ioan, capitolul 15, de la versetul 18. Dacă vă urăște lumea, știți că pe mine m-a urât înaintea voastră. Dacă ați fi din lume, lumea ar iubi ce este al ei. Dar pentru că nu sunteți din lume și pentru că eu v-am ales din mijlocul lumii, de aceea vă urăște lumea. Aduceți-vă aminte de vorba pe care v-am spus-o. Robul nu este mai mare decât stăpânul său. Dacă m-au prigonit pe mine și pe voi vă vor prigoni, dacă ați păzit cuvântul meu și pe al vostru îl vor păzi, dar vă vor face toate aceste lucruri pentru numele meu, pentru că ei nu cunosc pe Cel ce m-a trimis. Și apoi în capitolul 16, tot de aici din Evanghelia după Ioan, în primul verset, Domnul Iisus spune, v-am spus aceste lucruri pentru ca ele să nu fie pentru voi un prilej de cădere. Este lumea aceasta o lume care nu iubește pe cei care îl urmează pe Domnul Iisus. N-au cuvinte bune pentru ei. N-au îmbrățișare. N-au apreciere. Domnul Iisus spune, dacă pe mine m-a urât lumea și pe voi, dacă mergeți pe urmele mele, vă va urâ. Apoi tot Apostolul le spune tesalonicenilor în prima sa epistolă, în capitolul 3, în versetul 4. Și când eram la voi, v-am spus mai dinainte că vom avea să suferim necazuri, ceea ce s-a și întâmplat, cum bine știți. Apoi îi scrie Apostolul lui Timotei în a doua epistolă, în capitolul 3, la versetul 12. De astfel, toți cei ce voie să trăiască cu evlavie în Hristos vor fi prigoniți. Și apoi este Apostolul Petru cel care scrie în prima lui epistolă, în capitolul 2, de la versetul 19, căci este un lucru plăcut dacă cineva pentru cugetul lui față de Dumnezeu suferă întristare și suferă pe nedrept. În adevăr, ce fală este să suferiți cu răbdare, să fiți pălmuiți când ați făcut rău, dar dacă suferiți cu răbdare când ați făcut ce este bine, lucrul acesta este plăcut lui Dumnezeu. Și la aceasta ați fost chemați, fiindcă și Hristos a suferit pentru voi și v-a lăsat o pildă ca să călcați pe urmele Lui.
scrie apostolul, și la aceasta ați fost chemați, fiindcă și Hristos a suferit pentru voi și v-a lăsat o pildă ca să călcați pe urmele Lui. Urmele Domnului Iisus sunt urme care de multe ori merg pe un drum de suferință, dar sunt urmele Lui și urmele Lui duc la slavă, în slavă pe care Dumnezeu a pregătit-o. Sunt câteva lucruri despre necazuri pe care trebuie să ni le amintim mereu și mereu. Necazurile de aici, de jos. În primul rând, necazurile sunt trecătoare. Vin și apoi trec. Nu sunt veșnice. Ele vin și sunt pentru o vreme. Și Apostolul îi scrie lui Timotei în a doua sa epistolă, în capitolul 3, versetul 11. Prigonirile și suferințele care au venit peste mine în Antiohia, în Iconia și în Listra. Știi ce prigonire am răbdat? Și totuși, Domnul m-a izbăvit din toate. Ați văzut atunci când vorbești cu un frate sau o soră care au trecut prin viața aceasta și au trecut prin multe probleme, atunci când povestesc despre necazuri și despre suferințele de care au avut parte, spun, Domnul a fost cu mine și atunci. Și apoi povestesc și a trecut și problema aceea. Și închisoarea a trecut, au trecut și bătăile, au trecut și nedreptățile. Toate au trecut, au fost pentru o vreme. Și apoi tot Apostolul Pavel le scrie celor din Corint în a doua sa epistolă, în capitolul 4, la versetul 17, căci întristările noastre ușoare, de o clipă, lucrează pentru noi tot mai mult o greutate veșnică de slavă. Și e ca și cum ar fi o cumpănă, în care, pe de-o parte, Apostolul Pavel pune întristările și pe de partea cealaltă e greutatea aceea veșnică de slavă și niciodată întristările și necazurile și problemele noastre nu să fie mai mari decât slava pe care Dumnezeu o pregătește. Odată, la un studiu biblic, în fața unor frați, se ridică cineva și merge o foaie albă pe care desenează un punct negru și le arată celor care au venit și îi întreabă, ce vedeți aici? Și cineva ridică mâna și spune, un punct negru. Și apoi întreabă, dar mai vedeți ceva? Și toți spun, nu mai vedem nimic altceva. Și la fel facem și noi. Avem pe de-o parte ceea ce pregătește Dumnezeu, binecuvântările Lui, slava Lui. Și noi ne uităm doar la probleme, doar la necazuri și nu mai vedem altceva. Și atunci când trecem prin probleme, merg să vorbești cu un frate sau cu o soră care trece printr-un necaz, printr-o suferință. Și tot ce va putea să spune problema aceasta de sănătate, faptul că mi-am pierdut serviciul. Și mereu și mereu vorbim numai despre probleme. Dar nu ne uităm dincolo de ele, la faptul că Dumnezeu a pregătit slavă. Necazurile trec. Vin și trec. Și viața noastră de multe ori e încărcată de necazuri, dar ele nu sunt veșnice. Necazurile sunt limitate și Apostolul scrie în epistola către Corinteni, în a doua epistolă, în primul capitol, la versetul 17, și nădejdea noastră pentru voi este neclintită, pentru că știm că dacă aveți parte de suferință, aveți parte și de mângâiere. Atunci când Dumnezeu îngăduie necazul, El îngăduie și o limită și știe cât putem să purtăm fiecare dintre noi. El a promis că nu ne va da mai mult decât putem să purtăm. Are o limită. Și atunci când e pregătit necazul, El pregătește și mângâierea. Și mângâierea o face El. Și apoi, tot Apostolul Pavel, tot în epistola a doua către Corinteni, în capitolul 4, la versetul 9, scrie, prigoniți, dar nu părăsiți. Trântiți jos, dar nu omorâți. Și Apostolul este cel care a gustat și bătaie, dar până la un punct, când Dumnezeu a spus stop. A fost prigonit, i-au fost încălcate drepturile, dar tot așa, până la un punct, când Dumnezeu a hotărât o limită. Necazurile din viața noastră au o limită. Și ultimul cuvânt în universul acesta, nu la oamenii, nu oamenii care amenință și spun, n-o să mai ieși din închisoarea asta, spuneau frații de-ai noștri care au trecut prin închisoare. Au îndreptat oameni care aveau autoritate pentru o vreme degetul către ei și le-au spus, n-o să mai ieși viu de aici. Și au ieșit, pentru că Dumnezeu a avut ultimul cuvânt.
Domnul Iisus spune, eu sunt Alfa și Omega, începutul și sfârșitul. Și spunea un om al lui Dumnezeu că tot ce pot oamenii să facă e să spună ceva între Alfa și Omega. Între ceea ce spune Dumnezeu la început și ceea ce va avea El de spus la sfârșit. Niciun om nu poate să mai spună ceva după ce Dumnezeu decide și are un cuvânt de final. Necazurile sunt limitate, au o limită în viața noastră. Necazurile ne pot ajuta să creștem sau pot să aducă binecuvântare în viața celorlalți. Tot aici Apostolul în capitolul 8 din Romani, în versetul 28 scrie: de altă parte știm că toate lucrurile lucrează împreună spre binele celor ce iubesc pe Dumnezeu, și anume spre binele celor ce sunt chemați după planul Său. Toate lucrurile lucrează împreună spre binele celor ce sunt chemați. Toate lucrurile, chiar și necazurile. Poate astăzi e suferință și sunt lacrimi, dar suferința și lacrimile pot să aducă binecuvântare pentru cineva. Poate astăzi nu vedem decât problema noastră și nu vedem cum putem să mai ieșim de acolo și nu mai vedem soarele și nu mai vedem nicio nădejde. Dar Dumnezeu poate să binecuvinteze chiar și acolo. Și Apostolul Pavel le scrie celor din Filipii, în capitolul 1, în versetul 14, din cartea, din epistola către Filipeni: și cei mai mulți din frați, îmbărbătați de lanțurile mele, au și mai multă îndrăzneală să vestească fără teamă cuvântul lui Dumnezeu. Apostolul Pavel era la închisoare. Îi fuseseră încălcate drepturile și era închis pentru o vreme. Și Apostolul nu se plânge fraților să le spună, trec printr-o mare problemă. În loc să vestesc Evanghelia prin cetăți, sunt închis aici și nu știu ce să fac. Apostolul vede binecuvântarea și spune, datorită lanțurilor, datorită faptului că pentru o vreme sunt închis, frații au mai multă îndrăzneală să vorbească despre Domnul Iisus. Și din biserică, unul și altul se ridicau și mergeau să evangelizeze și ei prin cetate. Pentru că spuneau, Apostolul e închis. Apostolul evangelizează chiar și acolo în temniță. Și noi putem să lucrăm. Să ne uităm la necazurile celorlalți și nu să facem cum face lumea, să ne bucurăm. L-a ajuns dreptatea lui Dumnezeu, spun unii, atunci când trece cineva printr-un necaz sau vezi că Dumnezeu e drept, nu așa. Și să privim la necazuri și să vedem cum Dumnezeu poate să aducă binecuvântare și poate să lucreze pentru slava Lui. Cei care trec prin diverse dependențe, de alcool sau de droguri, mai rău, pot să devină prin problema aceea o binecuvântare atunci când reușesc să fie eliberați. Și organizațiile acestea care se ocupă creștine de ridicarea și scăparea celor care sunt dependenți de droguri, folosesc de multe ori pe oameni care au trecut și ei pe drumul acela și au scăpat și au fost eliberați și s-au pocăit. Și cel mai bun ajutor pentru un drogat poate să fie unul care și el a trecut pe acolo și spune, știu ce simți și eu am fost acolo, știu ce durere ai, dar uite, privește unde am privit și eu, dar Domnul Iisus, El poate să te scape și să te ajute să scapi. Poate să fie necazul o binecuvântare pentru ceilalți. Și spunea poetul creștin, de ce ades mi-e dat pe cale să îndur dureri și fel de fel? De ce slobit adesea oare? Eu nu înțeleg, dar știe El. Greu apăsat privesc adesea calvarul, crucea și pe miel. De ce sunt lacrimi fără vină? Eu nu înțeleg, dar știe El. Și necazurile noastre pot să fie o sursă de binecuvântare pentru alții, dacă trecem prin ele, mulțumindu-L Dumnezeu și punându-ne încrederea în El. Și mai știm ceva, că în orice necaz, în orice problemă, în orice greutate din lumea aceasta, dacă îl avem pe Domnul Iisus ca Domn și Mântuitor, nu suntem singuri. El a promis așa. Și înainte să se ridice la cer de pe pământ, le promite ucenicilor și le spune, și iată că eu sunt cu voi în toate zilele, până la sfârșitul veacului.
Amin. Amin. Povestea odată cineva despre o familie creștină. Stăteau într-o seară în casă și erau triști părinții. Tatăl opta și mama plângea și copiii nu știau ce să facă. De ce sunt triști părinții? Și unul dintre copii mai curajos îi întreabă, de ce sunteți supărați? Și tatăl le spune, știți, o să trebuiască să ne vindem casa aceasta în care stăm. Am avut datorii, nu le puteam plăti altfel și a trebuit să vindem casa. Să cumpărăm o casă mai mică unde o să stăm mai înghesuiți. Și mama spune, și în casa aceea mai mică nu o să mai avem nici măcar grădină. Și băiețelul ascultă și întreabă, dar Domnul Iisus o să fie cu noi în casa aceea mică? Și părinții spun, da, o să fie cu noi. Și băiețelul spune, atunci e suficient. Chiar și prin necazuri, El nu ne părăsește. Trebuie să mergem într-o casă mai mică, El o să fie cu noi și acolo, dacă suntem ai Lui. Trebuie să ne pierdem casa sau să pierdem alte lucruri. El este cu noi. Și cum spune poetul creștin, când pierdem comori de pe pământ, El știe și dacă nu-L pierdem pe El, încă n-am pierdut nimic. Este cântarea aceea 390, care de multe ori cântăm și bine ar fi să putem să cântăm cu toată inima. Sunt fericit chiar dacă vrei să supăr. Citeam dintr-o carte despre cum au trăit credincioșii la început și e mărturia unuia care i-a văzut pe frați și pe surori trăind frumos și în mijlocul prigoanei și în mijlocul necazurilor și mă gândeam că am putea să învățăm și noi ceva. Scria el, pe unii au dus la spânzurătoare, pe alții au torturat în chinuri inumane, imposibil de descris. Alți ființi au pribegit din loc în loc, în sărăcie, fără case, asaltați de necazuri, prin munți și păduri, ascunși în găurile și peșterile pământului. Au fost fugăriți cu tot cu familiile lor, din oraș în oraș, din țară în țară, urâți, batjocoriți, luați în râs și omorâți. Dar nu se termină aici și continuă și spune, nimeni nu le-a putut lua din suflet comoara vieții lor. Au suferit bucuroși mai degrabă să-și piardă viața decât să-și piardă credința. Ei și-au întins corturile nu aici pe pământ, ci în colibele de slavă ale veșniciei, iar lucrurile de jos, de aici, de pe pământ, au ajuns doar umbre. Au fost atrași de puterea lui Dumnezeu, lângă El, în slavă, până acolo că n-au mai vrut să știe nimic altceva, n-au mai căutat nimic altceva și n-au mai iubit nimic mai mult decât numai pe Dumnezeu. Pe de-o parte sunt necazurile noastre și dacă ne uităm doar la ele, vom fi nefericiți și ne vom plânge de milă. Dar spune Apostolul că ele nu sunt vrednice să fie puse alături de slava viitoare. Cum va fi slava viitoare? Sunt lucruri pe care ochiul nu le-a văzut, urechea nu le-a auzit și la inima omului nu s-au suit. Sunt lucruri pe care nu putem să le comparăm cu nimic din lumea aceasta. Și dincolo de toate frumusețile cerului, va fi prezența binecuvântată Domnului Iisus și a Tatălui pentru veșnicie, împreună cu cei care și-au pus nădejdea în El. Haideți să ne ridicăm ochii de la necazuri și de la probleme și să privim la El. Apostolul învață pe credincioși în epistola către evrei să privească țintă la Domnul Iisus. Vedeți, nu să ne uităm la problemele noastre, ci să ne uităm la El, care a suferit o împotrivire atât de mare din partea păcătoșilor, dar care nu și-a pierdut nădejdea. Și spune o cântare veche, atunci când Domnul Iisus era pe cruce, noi eram în gândurile Lui. El nu se gândea la nedreptatea care i s-a făcut, la suferințele pe care le purta, fără să le merite. Se gândea la cei credincioși care urmau să creadă în El, și să se încreadă și să-și pună nădejdea în jertfa Lui. Noi am fost în gândurile Lui și ce binecuvântați am fi dacă în fiecare zi și în fiecare clipă El ar fi în gândurile noastre.
El să ne ajute așa. Amin. Amin.